Salutare, veți mai fac un video de Stumble Guys. O să încerc să fac un challenge pe Super Slide. Să n-ating apa. Dacă ating apa, pierd. Dar nu închid videoclipul. Doar pierd. What the fuck? Facebook. Dă-le încolo de Facebook. Bro, aia nu se pune. S-am căzut. Cum, mă? Bro, ești prost, mă duc la distanța urâtă. Aia. Acum nu mai mă prostesc. Nu mai fac challenge-ul, adică îmi place cum se mișcă. Ce tare e. La ce mai vreau să cânt, nu știu. Dar știți voi că mă prostesc acum. Că nici nimeni. Și botul mă întrece la cât de bine, la cât de urât mă prostesc. Uite! Vreau să nu mai mă prostesc ca prostul așa și să-mi iasă schema. Că mi iese de multe ori, dar lasă. Ar vrea să fac un perfect run pe Lava Land. Pe Lava Rush, bă. Ce Lava Land visez și eu. Mă duc aici înapoi și urha! Ce pana mea s-a întâmplat? Adică eu mă duc aici, rah, țup, tu, Ocean Simbi, cum ar făcea pro playerii, să se ducă de aici, gata, mă calific și ce pula, nu mai stau până mâine, bag și aici un Lava Rush, fac și un perfect run pe Lava Rush. Mă Lava Rush uite. Great. Acum Lava Rush. Ce dracu mi-a dispărut. A, uite aici ce prostă. Mi-a dispărut aia. Mi-a perfect run pe Lava Rush sau cad ca prost, ca nu văd aici. Ah. Dar n-am calculele bine. Bă! Stai că s-a văzut cum n-am ajuns. Cum? Trebuie să fii neapărat de la 10 metri. Oricum fac perfect run. Prostesc. Nu trebuia să iau acolo dată. Mă dă aici spawn. Cine pula mea? Cine pana mea știa că îți dă spawn acolo? Stai așa, vreau să fac o schemă. Stai, mișcă-te. Dacă știu eu ce vreau să fac, ar vrea să știu ce vreau să fac, dar nu știu. Da. Hop. Stau aici până trece asta. Tu, Ocean Bile. Se vede că nu știu să joc. Pe Lava Rush. Pe restul mapei, hai că da. Dar de ce nu aș lua pe aici? Și pe urmă ar face, uite așa. Ce nu băs. Ar vrea să fac și eu ceva. Să mă duc aici și sar aici și nu mai iau... Stai mă, cum a dat pe double jump? Dar chiar, cum a dat pe double? Bă, am plictisit să o iau pe acolo, o iau pe aici.
Mai e ușor să o iei pe aici decât să o iei pe acolo. Aici vine și lavaul. Bro! A, măcar îți dă spawn, bro. Snubălache. Vrei să vedeți că se consumă timpul acum? Timpul trebuie să se consume. Bro, dar nu mai vin de alea sau ești prost? Ești prost? Se consumă timpul acum. Mi-o dă spawn-ul? La mamaia în cură îmi dă spawn-ul. Mama măsi. Ce nu băsit. Nici nu așa se face schema cum am vrut eu să fac. Schema se face așa. Tu, Ocean Bile. Dar care-i limita? Uite aici. Dacă stau aici. Ura! Gata, m-am calificat. Dar nu-ți bun pe lava. Ce mă apă să mai joc și eu. Sunt multe mape de ales. Ar vrea să joc și eu un perfect run pe Over and Under. Ăla s-a de șmecher. Dați un like dacă știți cum arată Over and Under. Dar nu, adică nu vă uitați, adică astupați asta, ecranul de la telefonul vostru. La video meu. Când nu, că aia nu s-a pus. Dacă trec prin astea zbarosam. Bro. Bum. Perfect run, bro. Și invite? Na, la margine, bro. Ce mă pot să mai joc și eu, mă, măcar? Ar juca și un... Lasere. Lasere ar juca. A, iar reclamă. Gata, băieți, acum am joc laser. Joc și eu, mersi. Și mă dă cu respawn. Adică dacă mă arunc acolo, mă spawnează. Uitați cum joc. Vă credeți că-s prost că am pus Pupu Sebi. Am pus Pupu Sebi Pro Player. Bro, ce pula mea. Bro, am lag. Joc aici 5 minute sau 11. Până s-ar consuma timpul. Cum? El Puma, mea. Am zis Puma că nu mai aveam chef, nu știu de ce n-aveam chef să zic Puma. O să stau aici să mă joc până vine laserele astea cu 10.000 la oră. Ești prost? Vine în toate părțile astea. Bro! Trebuie să fiu atent ca pârțul în cur. Că vine lasere din toate părțile. Se vede că sunt pro player pe lasere.
Se vede așa de bine că pro player dă vine lasere din peste tot, să mor și mor din nou. Bă, dar cum? Uite ce fel joc. Sclavardima. Bro, uite cum vin, lasă-mă. Normal vin. N-ai cum să supraviețuiești cu respawn. N-ai cum. Imposibil. Uite-te tu. Ce fel joc. Vine lasere din peste tot ce mă arunc. Stai așa, vreau să fac ceva. Da, dacă ce produc. Bum bum, șacalaca. Bum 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 bum. Hai că pro dacă e. Bro! Ui, nu mi se dă jump. Vine lasere din fiecare parte. Ce nervant e. Hai, ia-te tu cum vin laserele. Zide ar putea unul care se uită la mine pe YouTube să treacă de tot ăsta. Adică să supraviețuiască fără să moară, fără respawn. Uite al dracu, vine de peste tot și cu viteză un pic. Are un pic viteză, se vede. Bum bum șacalaca. Bum bum. Bro, nu mi se dă double jump-ul corect. Adică corect. Bro! Ce fel vin lasere? Bum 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 bum. N-ai cum, bro, n-ai cum. N-ai cum, bro, n-ai. Zumba! Îl supraviețui eu. Mâine. N-ai cum, uite tu. Dau și un tur de toată mapa. Nici n-am reacții repede, am reacții de pul în curs. Bro, nu pot să joc așa cu aia. Uite cum vine astea? Eu mă arunc în lasere, se vede. Laserele nu vin pentru mine, eu mă arunc în ele, văd. Și nu doar ce am realizat de multe ori că eu mă aruncam ca nu bun lasere. Bro, n-ai cum să vezi laserele astea. Dacă îmi pornesc securile și dau jump, dau quadruple jump, dau toate cât de mult jump vreau eu. Uite. Poți să prinzi astea, mă. Să joci cu... Poți să joci așa cu... Dar nu știu de câte minute mă joc și eu. Lasere. Iată. Știi ce ar fi șmecher? Să joace Bogdan și Mădălin și Nociv și Hudinașul 1 versus 1 pe lasere și să comenteze la mine, dar n-are cum.
Bogdan sau Mădălin sau Nociv sau Hudinașul să comenteze la video ăsta sau alt video de-a meu. N-are cum. Bro, eu mă duc în lasere. Os pro player. Bro, ce fel l-am rezistat acolo, bro! Cam bine rezist. Ia, prinde-l. Oh, gota, fucking go. Ar vrea eu să comenteze la video ăsta sau la alt video Bogdan sau Mădălin sau Hudinașul sau Nociv. Ar vrea eu. Uite ce fel vin laserele și cum rezist eu șmecheristul. N-ai cum să reziști acum. Acum chiar, for real, n-ai cum să reziști. Uite cum joc și eu, mă, măcar cu lasere de astea care vine din toate părțile cu viteză de 50.000 la oră. Uite cum rezist eu șmecheristul, hai că da? Rezistam, vreau să zic. Ui! Aoleu, ce rău să rezist și mai mult! Wow! Ce fel vine laserele! Vin cu 100 la oră! Eu doar vreau să mă elimin, să pun și un bloc, deci cine ar vrea? Bro, ce-ar fi? Stau aici cu double jump și nu mă lovește niciun laser. Adică, heck. Cum să te urci pe ăla? Tornefel. Ce-ar fi să rezist eu acum 5 minute pe lasere? Cu astea să vină, uite așa de repede. Nimeni n-ar putea să reziste. Doar ăștia care am zis eu. Nociv, Hudinașul, Mădălin, Bogdanit. Doar ăștia care am zis eu pot să reziste pe lasere așa de mult. Mai puțin Hudinașul și Nociv. Și eu mai puțin. Că uite, eu mor! N-ai cum să treci! N-ai cum! Eu mă arunc în void, adică what the fuck. Uite ce vine laserele. Uite ce fel vine. Zi de poți tu să reziști așa de mult cum rezist. Cum rezistam eu? Bă, vreau să fac o schemă, dar nu pot să dai double space. Uite, dacă dau double space, m-am dus în laser. Iată. Era să-mi iasă! Ui, ce fel mă arunc în lasere. Ce fel vin lasere să mă pape. Hai că să mă pape dacă e pula mea. Trebuie să fii atent în fiecare parte. Te uiți aici, te uiți acolo. Sunt pro player. Mai zic și o să mă elimin, să pun bloc, deci. Mai bine opresc videoclipul. Dacă vreți, uitați-vă câte trofee am, câte coroane am, numele meu, rancul meu. La mine nu merge să-l actualizez.
hack-ul. Că sunt pe 0.41.1. Și acum închid videoclipul. Ne revedem cu alt videoclip.